Emisiune susținută de Juno Clinic. Pediatrie la nivel înalt. Vă salutăm, dragilor, ne bucurăm tare mult că este ora 4 pentru că ne putem reîntâlni într-o nouă ediție live de vorbă cu doctorul. Eu sunt Consuela Bălașa, gazda voastră și astăzi. Și pentru că suntem în direct, vă încurajez desigur să ne scrieți întrebări, sugestii și opinii, pentru că sunteți foarte importanți pentru noi. La dispoziție aveți live-ul de pe YouTube. Acolo ne puteți lăsa comentarii, dar aveți și telefonul 0733 00 4455, unde ne puteți scrie pe WhatsApp să ne puteți suna, pentru că, așa cum foarte bine știți, suntem foarte prietenoși și la telefon. Tulburările de creștere reprezintă una din cele mai nediagnosticate afecțiuni ale copilului de la naștere și până la vârsta pubertară. De cele mai multe ori este vorba de așa numitele credințe populare, conform cărora copilul va crește sau se va dezvolta mai târziu. Deși uneori se întâmplă acest lucru, România rămâne una din țările cu cel mai ridicat procent de copii cu hipopostură din cauza absenței tratamentului de specialitate efectuat la timp, adică până la instalarea pubertății. Ce înseamnă statură joasă din punct de vedere medical? Când este hipopostura considerată genetică? Care sunt principalele cauze ale staturii joase la copii? Când este indicată o evaluare genetică pentru un copil cu postură joasă? Care este rolul testării genetice? Cui trebuie să se adreseze părinții unui copil cu statură joasă? La aceste întrebări ne va răspunde astăzi dr. Delia Săbău, medic specialist în genetică medicală. Te salut și mă bucur tare mult să ne cunoaștem astăzi. Și eu mă bucur foarte mult, mulțumesc de invitație. Pentru noi este o plăcere, știm că veți veni cu întrebări, cu răspunsuri importante la întrebările noastre și atunci nu putem decât să ciulim atent urechile și să fim cât se poate de atenți. Înainte de a intra în pâinea acestei staturi joase, am dorit să te cunoaștem puțin mai bine. Și aș vrea să te întreb, de ce genetică medicală? Vreau să spun că n-a existat niciodată o a doua specialitate spre disperarea familiei mele. Dar nu ți iei și ceva second, așa, de-al doilea, dacă nu prins sau dacă nu... Nu. Am asistat la o conferință în facultate, în anul 6, pe care nu o să o uit niciodată. Era o conferință internațională cu participarea unor profesori mari din alte țări, care vorbeau despre cum nu tratăm toți pacienții cu aceeași boală la fel, pentru că nu merge, sau chiar dacă o tratăm și obișnuiam să o tratăm, nu funcționează 100% și nu, iar cheia medicinei moderne și noi este tratamentul personalizat și țintit. Și atunci mi s-a aprins așa un beculeț și am zis, mama, asta vreau să fac. Și asta de atunci am vrut să fac, am tot căutat, am tot... Sunt 10 ani de atunci. Ne bucurăm că ai păstrat aceeași linie. Da, și nu regret nicio secundă, nici când mi-e foarte greu, cel mai greu, nu regret nicio secundă și abia aștept să văd ce mai rezervă mâine, pentru că în fiecare zi în genetică medicală se mai descoperă o genă, se mai descoperă un tratament, o terapie genetică și sunt sigură că o să vorbim despre asta în minutele următoare. Vom afla imediat ce înseamnă această genetică medicală și cu ce soluții vine ea în salvarea pacientului. Până atunci aș vrea să te întreb care sunt satisfacțiile pe care le ai. Foarte interesantă întrebarea, mă atinge așa la suflet, pentru că dacă, de exemplu, un chirurg are o satisfacție enormă pentru că a rezolvat în momentul ăla o hernie, o fractură, da? O rezolvi atunci, îl deschizi pe om, rezolvi, repari și îl închizi la loc. Noi, din păcate, medicii genetice, nu putem să facem asta. Noi, până când ajungem la un diagnostic, e un drum destul de lung, pe care, zic eu că suntem foarte... fericiți dacă pacienții aleg să-l meargă cu noi, da? să-l parcurgă alături de noi. Pentru că sunt teste noi, sunt diagnostice foarte noi, terapii foarte moderne pe care nu toată lumea le asimilează, dar am promis că o să fac din ce în ce mai cunoscută această specialitate și practic, ce poate face genetica medicală și cum poate schimba vieți. Ai vreun caz care te-a impresionat, pe care dorești să-l împărtășești cu noi? Am multe cazuri și tocmai pentru că în genetică e și cuvântul etică la sfârșit și pentru că internațional se vorbește foarte mult de etica în genetică și etica în medicină,
Sigur că nu voi da nume și nici nu voi merge foarte țintit, pentru că la noi, de exemplu, eu am pacienți care sunt 1 într-un milion. Așa e frecvența bolilor. La noi, în genetică, bolile sunt rare. Toate, și cele mai comune, cum ar fi, de exemplu, sindromul Down, e o boală rară. Și toate anomaliile cromozomiale și bolile genetice pe care le avem sunt, de fapt, boli rare, foarte rare. Deci dacă aș expune un caz, sigur s-ar recunoaște acel pacient, dar pot să zic, de exemplu, că am familii cu tot felul de boli genetice care, de exemplu, eu când eram medic rezident, nu exista tratament pentru fibroza chistică, care este cea mai frecventă boală genetică în arealul nostru geografic. Acum există și este decontat de statul român, deci a ajuns până și la noi, da, și e decontat de stat și oferit la spitalele de copii, de pediatrie. Dacă înainte acești pacienți aveau o speranță de viață foarte scăzută, acum trăiesc o viață quasi normală cu doar o pastilă pe zi. Adică asta înseamnă genetica medicală. Este așa un breakthrough enorm. Și apropo de satisfacție, chiar dacă nu o vedem așa imediat, într-un click, deschidem, reparăm și închidem, sunt foarte multe terapii care promit vindecarea completă și, practic, se duc fix la cauză, fix la problema din naștere, din generații. Cu ce se ocupă această genetică medicală? Cum ar trebui să o înțelegem? Pentru urechile noastre sună destul de sofisticat, e adevărat și foarte nou, și atunci avem nevoie să știm exact de ce bucățică se ocupă această genetică medicală, către ce afecțiuni merge cu precădere pentru a oferi soluții. Sigur. Mie îmi place să le spun studenților, eu sunt și în cadrul Catedrei de Genetică Medicală de la UMF Carol Davila și îmi place foarte mult să le explic că noi vedem pacienți de la o zi de naștere până la 70 de ani, 60 de ani, când se întâmplă debutul celei mai tardive boli genetice, da? Care e, de exemplu, Chorea Huntington sau Parkinson sau Alzheimer, toate au o componentă genetică. Deci vedem pacienți de la o zi de naștere, putem să-i vedem chiar din burta mămicilor lor, până la senescență, da? Deci putem să intervenim inclusiv în longevitate și putem să facem prevenție până când pacienții sunt bolnavi. Practic, genetica se ocupă cu o bucățică prenatală, da? Avem paciente gravide care vin la noi la recomandarea medicului specialist obstetrician, ginecolog, pentru a monitoriza sarcina. Asta este partea prenatală. Noi facem diagnosticul genetic al sarcinii, putem să ne ocupăm de copii, adică putem să facem genetică pediatrică. Putem să facem genetica infertilității și a cuplului și să ne ocupăm de cupluri infertile, care, din păcate, e o patologie din ce în ce mai frecventă în generația noastră, cel puțin, din păcate. Și putem să facem, și e foarte, foarte mare partea cu oncogenetică, adică genetica care se ocupă de cancere și, din nou, dacă tratamentele acum câțiva ani nu erau țintite și nu erau personalizate, acum pacientele cu mutații genetice primesc tratament țintit, personalizat. Știm că există și Planul Național de Cancere, da? Deci Planul Național Oncologic, unde testarea este inclusă și este decontată de stat în anumite cazuri, deci dacă pacientele se includ în anumite categorii. Și sper că n-am uitat nimic, preconcepțional, de predispoziție, deci pur și simplu dacă cineva doar vrea să vadă dacă are ceva predispoziție în familie și vrea să fie prevăzător, așa cum își dorește medicina modernă, să aducă pacientul nu ok, am deja o boală instalată și mă tratez când deja e un pic târziu, ci previn și impun epigenetica. Epigenetica înseamnă tot ce vine peste genetică. Adică, ok, mă nasc cu o predispoziție, da? Doar că pot să fac o grămadă de acțiuni care să preîntâmpine instalarea unei boli la care eu sunt predispus. Adică nutriție, sport, stres, toate aceste acțiuni pe care omul le poate face ca să preîntâmpine cu ce s-a născut, bagajul genetic. Adică toate alegerile noastre pe care le luăm în fiecare zi, care ne duc mai devreme sau mai târziu în fața unui diagnostic, pentru că nu luăm întotdeauna cele mai bune decizii.
Astăzi ne ocupăm de copii cu precădere. Sigur. Și trebuie să vedem ce facem cu această hipopostură, cum ajungem în acest punct în care identificăm care este limita superioară la care copilul poate ajunge și mai ales când este necesar să-l vadă un medic specialist în genetică medicală pe acest copil pentru a putea să prevină această stagnare. Pentru început aș vrea să vă întreb ce înseamnă statură joasă din punct de vedere medical. Sigur, statura joasă este definită ca statura care se încadrează sub 2 deviații standard sau sub percentila 3. Evident că medicii specialiști în endocrinologie pediatrică, în genetică medicală au niște charturi, niște tabele specializate pentru fiecare grupă de vârstă, pentru fiecare sex în parte, nu măsurăm băieței cu fetițe și invers, da? Deci pe sexe, pe grupe de vârstă și pe etnii, deci din populația din care copilul face parte, foarte important. Nu o să măsurăm niciodată copiii din populația africană cu copiii din populația caucaziană, că evident sunt diferențe normale și sunt variații normale. Și, practic, hipostatura înseamnă minus 2 deviație standard. Sună interesant pentru noi minus 2 deviație standard. Ce înseamnă în Exact. centimetri, că noi așa ne măsurăm în centimetri. În centimetri, din nou, n-aș da un număr, ci ok. aș da un interval. Deci, atunci când un copil, de obicei, o să povestim ca să înțeleagă părinții care se uită și telespectatorii noștri, toți părinții care vin la noi cu hipostatură sau cu tulburare de creștere, vin cu motoul: copilul meu este cel mai mic din clasă, copilul meu este al 2-lea cel mai mic din clasă, e al 3-lea cel mai mic din clasă. Și atunci de aici începe drumul. Ce înseamnă că e al 2-lea cel mai mic din clasă? Ce înseamnă de fapt? E vorba de 1 centimetru, 2 centimetri, 3 centimetri? Păi contează cum sunt copiii din clasă, nu? Că dacă într-o clasă... Și mai e o chestie, un bias, o problemă, o eroare la care părinții cu care se corelează. Păi copilul meu este mai mic decât alți băieței din clasă și îl compară pe băiețelul lor cu un băiețel al căror părinți au 1,90, 1,80. Și ei îi văd, pentru că la consultul genetic vine toată familia, în mod obligatoriu. Familia sunt și părinții și familia copilul. respectivă, ei au 1,50 mama și 1,60 tatăl. I-am zis, păi cum? Care Că sunt nu putem așteptările? apropo de care e deviația standard și ce înseamnă, că asta vreau să înțeleagă lumea. Deci, ok, e o definiție din carte, da? Dar trebuie să ne apropiem de oameni și să le explicăm exact cum ați întrebat, ce înseamnă minus 2 deviație standard, ce înseamnă la ce populație, la caucazieni, la afroamericani, la... Da? Deci, ca să ne coborâm cu picioarele pe pământ, înseamnă atunci când părinții vin și zic copilul meu e mai mic decât fratele lui la vârsta asta. Copilul meu este mai mic decât copiii din clasa lui. E cel mai mic din clasa lui sau e al 2-lea, al 3-lea, al 4-lea cel mai mic. E dintre cei mai mici. Asta e ce auzim și asta vrem să aducem în atenția părinților care se uită la noi. De ce este important să abordăm acest subiect? De ce este important să-i oferim copilului șansa de a ajunge la maximul înălțimii care a fost dată genetic? Maximul înălțimii genetic, exact cum ați zis, genetic, e determinat, deci maximul nostru genetic e determinat de foarte, foarte multe gene, zeci, sute de gene, care acționează corelat, da? Deci se vorbesc între ele și zic, ok, maximul acestui copil posibil este de 1,70, da? Care el reiese maximul copilului din maximul matern, maximul patern, e înălțimea medie parentală, bineînțeles, că nu poți să compari niște părinți, cum v-am spus, care au 1,90 cu 1,80 cu 1,50, 1,60. Nu! Degeaba avem grafice, da? Trebuie să ne uităm efectiv la părinți și să coborâm cu picioarele pe pământ. Bun. E foarte important gena, sau nu gena, genele, cum vă spuneam, și faptul că epigenetic, dacă eu vin ca și familie și îl sprijin pe copil cu o alimentație foarte corectă, cu hidratare foarte corectă, cu sport, da? Deci minim 2-3 ore de sport pe săptămână, sport eventual în notul, e cel mai recomandat de toți colegii mei, da? Și acolo înseamnă că eu am lucrat înspre a-mi atinge potențialul maxim de înălțime determinată genetic.
Au sesizat colegii mei că atunci când ați spus not, a crescut inima în mine cât o pâine turcească dublă, pentru că eu sunt și profesor de not pentru copii. Și da, este un sport incredibil de frumos pentru ei și ajută foarte mult să se dezvolte, încă de la vârste destul de mici. Vă întrebam de ce este important să abordăm această problematică a staturii. Nu este ca și cum dacă al meu copil a stagnat la 1,50, este defect sau bolnav. Este o chestiune mai degrabă estetică. De ce este important să-i oferim șansa aceasta de a crește? E foarte important să-i oferim șansa din timp. Apropo de cum ziceam, prevenție, da? Deci cât de repede îmi dau seama că e o problemă eu ca părinte, pentru că părinții trebuie să fie cei mai atenți și ei sunt de obicei primii care miros, primii care observă, primii care văd ceva că se întâmplă. Doamne, copilul meu a crescut bine și la un moment dat, deci asta auzim, da? Bun, când ai văzut că e asta, mai bine te duci la medic și îți spune nu e nimic, decât să nu te duci să zici lasă că o să crească el, că am mai avut un unchi și o să recupereze. Nu, exclus. Eu îi învăț, haideți să veniți, haideți să vă testați, haideți să testați analizele de bază. De ce? Tocmai din timp să-l ajut pe copil să-și atingă maximul de potențial, nu când e prea târziu, nu-l las pe copil să ajungă în pubertate. Asta e foarte important, să-mi dau seama cât de repede pot de o eventuală problemă. Este important acest mesaj, nu-l las să ajungă în pubertate, pentru că noi de foarte multe ori ne gândim că în pubertate va recupera și că poate, de fapt, în pubertate este marele boom și să-l lasă să se bucure de acest mare boom, chiar dacă înainte, în prepubertate, el a stagnat. Când este hipopostura considerată genetică? Bun. Înainte să zic de hipopostura genetică, vreau să trec un pic printr-un tablou, așa, dacă vreți. Vreau să explic că hipostatura nu tot timpul e rea. Deci există două posibilități. Hipostatură benignă, dacă vreți, sau bună, da? Hipostatura bună înseamnă două posibilități. Hipostatura familială, constituțională, așa sunt ei în familie, fără să aibă nicio boală genetică și n-ai ce să faci. Așa sunt ei. Apropo de cazul meu cu 1,60 și 1,50. N-ai ce să faci. Doi, tot benign, sunt cei care au întârziere în creștere. Ei la un moment dat o să recupereze, exact cum povesteați foarte bine. La un moment dat, eventual în pubertate, sunt acei adolescenți care au un boom și care au o explozie așa frumos, fiecare floare explodează și se deschide în timpul ei, da? Aceste două situații sunt benigne, sunt ok, nu sunt patologice. Ne bucurăm să ajungem la concluzia că fie e hipostatură familială, constituțională, așa sunt toți dintr-o familie, sau au o dezvoltare întârziată și la un moment dat recuperează, fără intervenție medicală neapărat. Doi, vorbim de hipostatura patologică, adică atunci când e o problemă acolo. Din umbrela, sub umbrela bolilor, dacă e o problemă acolo, dacă e o patologie acolo, vorbim de alimentație deficitară pe primul loc sau malnutriție. Nu e de apanajul geneticii, dar trebuie să o știm și să o excludem. Trebuie să știm și să excludem când familia vine la noi și zice da, copilul ăsta nu mănâncă nimic decât șnițel cu cartofi prăjiți. Dacă nu-i fac și nu-i fac și covrigi și tot felul de răsfățeli din astea frumoase, dar care trebuiesc educate. Malnutriție pe primul loc, stresul psihosocial pe al doilea loc. Este o chestiune destul de demonstrată științific. Da? Deci dacă avem un copil dus și la pian, și la balet, și la not, și la școală, și cu teme, și cu ghiozdan, și cu... Da? Este ceva real. Ok. Nu îl lasă să se dezvolte armonios și să crească în ritmul normal. 3. Vorbim despre boli cronice de plămâni, de inimă, boli de diabet, da? Deci toate bolile cronice la care ne putem gândi, imunologice, tot felul de boli. 4. Ne gândim la boli endocrinologice și aici medicii endocrinologi pediatri au apanajul cel mai mare, da? Probleme cu tiroida, probleme cu hormonul de creștere, tot din arealul bolilor endocrinologice. Trecem de acestea și excludem și medicația, da? Excludem că respectivul pacient micuț a luat corticosteroizi. Tratamentul cronic cu corticosteroizi poate duce la oprirea creșterii în perioada copilăriei.
Și atunci, după ce am eliminat toate aceste posibilități, ne gândim la o cauză genetică, da? Pentru că cauzele genetice sunt rare. Și atunci, din arealul genetic, da, ne gândim în primul rând că este o patologie, e o boală, e rău, da? De obicei, hipostatura de cauză genetică vine acompaniată cu ceva. Nu vine doar hipostatură și atât. Se poate, sunt cazuri puține, dar nu vine doar hipostatură și atât. Vine cu clinodactilie, alte malformații. Clinodactilia înseamnă degetul 5 de la mână puțin încurbat și le explic pacienților pentru că noi la consult e un pic diferit. Nu e ca la pediatrie, nu e ca la endocrinologie, când medicii fac o ecografie, se uită, îl dezbracă pe copil. Nu, noi dezbrăcăm, ne uităm la tot, de la firul de păr până în vârful degetului de la picioare. Și vedem cum sunt degetele de la picioare și se uită părinții un pic ciudat, eu le explic ca să nu se uite ciudat și să înțeleagă exact că toate aceste aspecte caracteristice sunt foarte importante și noi le menționăm în fișa de consult. Bun, și vă spuneam, hipostatura de cauză genetică nu vine singură de obicei, ci vine cu tulburări de dezvoltare neuropsihică, cu tulburări din spectru autist, vine cu malformații, da? Cu pete pigmentare, pete pe corp, tot felul de alte trăsături care pe noi ne fac să ne gândim la o anumită patologie genetică. Mai avem 4 minute, cred, și intrăm în scurta noastră pauză. Ne spuneți lucruri super interesante și mă bucur foarte mult că un lucru pe care îl putem observa ușor, adică statura copilului, ne poate aduce în fața unui medic care să-l analizeze atât de atent și să descoperim poate chiar situații serioase pe care ar fi trebuit să le cunoaștem, dar nu e prea târziu nici acum să cunoaștem aceste lucruri care îi împiedică celui mic creșterea. Avem un titlu frumos, testarea genetică ne poate aduce în primul rând un diagnostic. În cele 4 minute care ne-au mai rămas. Când ar trebui făcută această testare genetică? Avem o vârstă la care putem să aflăm toate aceste informații care nu se vor schimba pe parcursul vieții, pentru că genetica este standard, adică am primit-o la naștere, cu ea murim. Când este important să facem această testare genetică? Ce ar trebui să cerem aceste testări genetice? Este pe interes? Astăzi, în 2025, mă interesează acest lucru, statura copilului. În 2035 mă va interesa care sunt bolile cronice la care poate fi predispus. Testarea genetică e singura care poate pune un diagnostic final. Diagnostic, nu screening, nu predispoziție, diagnostic, punct, final. S-a terminat, da? Deci nu e o fi, nu o fi, nu. Okay. Și e un tool, e un instrument care mă ajută extraordinar de mult. Pentru că am avut pacienți care ziceau, eu de mic s-a crezut, toți medicii la care am fost au crezut că am osteogenesis imperfecta, care e o boală care asociază hipostatura, apropo. Nu există așa ceva. Sigur că am o suspiciune clinică, da? Și toți medicii mai cu experiență o să zică, ați venit voi generație. Nu. Deci, dacă am o suspiciune clinică, drumul este așa cu testarea genetică. Doar medicul de genetică medicală are dreptul să recomande un test genetic. De ce? Pentru că noi știm și beneficiile și limitările și putem să spunem de la început familiei la ce să se aștepte, la ce să nu se aștepte, ce să nu ceară de la testul genetic și, în primul rând, cel mai important, noi îl alegem. Din multitudinea de teste de genetică care există pe piață, noi îl alegem sau ar trebui să-l alegem pe cel mai bun, cel mai potrivit pentru pacientul nostru în cauză. Mai mult de atât, odată ce avem un diagnostic dat de testul genetic, știm să explicăm părinților și familiei și să facem interpretarea, să explicăm și să facem managementul clinic pe viață. Că așa cum ați spus, e un diagnostic pe viață, pe tot restul vieții și trebuie să avem un management. O dată pe an ne vedem cu toți pacienții noștri care sunt diagnosticați cu boală genetică, da? Și ne vedem cu ei ca să reactualizăm informația despre boala respectivă, să spunem dacă avem tratament, dacă a apărut ceva nou și așa mai departe. Apropo de acest secol al vitezei în care medicina evoluează fabulos de frumos în favoarea noastră. Intrăm în scurta noastră pauză. Mă bucur foarte mult că ați început să ne scrieți. Am avut că deja avem 2 întrebări pe care le vom aborda imediat la începutul părții a doua. Continuați să ne scrieți întrebările pe care voi le aveți. Vă reamintesc că suntem aici doar în serviciul vostru și ne dorim să venim cu răspunsuri punctuale pentru nevoile pe care voi le aveți. Intrăm în scurta noastră pauză și revenim imediat.
Pauza noastră a fost scurtă, sper, pentru voi și mă bucur tare mult că ați început să ne scrieți întrebările pe care voi le aveți. Vă reamintesc că lângă mine astăzi se află dr. Delia Săbău, medic specialist în genetică medicală și evident are foarte multe răspunsuri utile și interesante pentru noi toți, indiferent de vârstă, sex sau statut marital. Mă bucur foarte mult, așa cum spuneam, că ați început să ne scrieți și voi începe această a doua parte a emisiunii fix cu cele două întrebări care au venit până în acest moment către noi. Bună ziua, băiețelul meu de 6 ani este mai scund decât colegii lui de grădiniță. Ar trebui să mă îngrijorez? Mulțumesc, Adina din București. Mulțumesc foarte mult, Adina. Mulțumim pentru întrebare. Exact cum vă povesteam, este un exemplu tipic. Vă rog să mergeți cu micuțul la doctor prima oară și ca să facem traseu, da? Prima oară când o astfel de familie are probleme, mergem la medicul de familie sau medicul pediatru, apoi mergem clar la medicul de endocrinologie pediatrică și dacă aceștia doi primii văd ceva trăsături de corelat cu vreun sindrom genetic, neapărat ar trebui să ajungă și la medicul genetician. Și la medicul genetician ajunge ultima oară sau odată cu vizita la medicul de endocrinologie pediatrică cu tot dosarul. Deci pe noi ne interesează tot. Că asta vorbeam despre specialitate. Pe noi ne interesează inimioara, deci dacă a făcut evaluări cardiologice, pneumologice, de ochi, da, oftalmologice, de dinți, cum sunt dinții, cum e părul, cum e pielea. Deci ne interesează absolut tot, că noi integrăm tot dosarul, toate evaluările medicale le integrăm în context clinic. Superb, că de multe ori ne gândim că dacă la cardiolog nu am primit un răspuns îngrijorător, înseamnă că totul este în regulă și nu ne gândim că este o informație care ar trebui să ajungă și la medicul genetician, având în vedere că al meu copil a fost declarat clinic sănătos. Dar uitați că sunt lucruri pe care geneticianul trebuie să le analizeze. Al doilea mesaj. Fetița mea de 10 ani a crescut foarte mult într-un an, dar acum pare că s-a oprit din creștere. Este normal? Ilinca din Brașov, vă mulțumesc foarte mult. Din nou, este un pattern pe care îl auzim destul de frecvent, nu e nimic de speriat decât de adus copilul la medicul endocrinolog pediatru, de făcut niște analize, trebuie excluse niște boli, cum ar fi boala celiacă, boli parazitare, anumite alergii, anumite intoleranțe alimentare și abia atunci, cu tot dosarul, cum spuneam, și cu toate analizele, odată ce s-au exclus aceste boli, și la medicul genetician. Dacă n-am găsit un răspuns până atunci, neapărat cu tot acest dosar la medicul genetician. Mă bucur foarte mult că ne-ați punctat acest traseu, pentru că, așa cum foarte bine știți, uneori noi ca pacienți vrem să fim puțin mai răsfățați și ne gândim că sesizăm în mintea noastră o problemă, mergem în primă fază către medicul de familie, ni se pare că a fost puțin cam superficial și atunci imediat dăm 2-3 telefoane, pentru că românul are foarte multe cunoștințe, și mergem către un alt medic, un alt specialist care sperăm să vină către noi cu un răspuns, de fapt răspunsul pe care l-aș noi de acasă. Și atunci poate că sărim niște etape și mergem direct la genetician, ne gândim că acesta va veni clar cu răspunsurile definitorii pentru noi. Este important să respectăm acest traseu și de ce? Este foarte important, dar înțelegem și venim în sprijinul pacienților și dacă n-au făcut toate aceste analize. Adică nu o să refuz și să scot afară o familie care e foarte curioasă și foarte speriată, preocupată despre sănătatea micuțului pentru că nu au testarea de boală celiacă, da? Care e prima etapă, sau pentru că nu au testarea de boli parazitare, care și asta poate să fie un răspuns pentru care micuțul nu crește. Sigur, nu-i văd pentru că n-au astea, dar o să le scriu să facă și astea, ceea ce nu e neapărat de apanajul nostru, adică în loc să beneficieze de timp în plus despre genetică, dar nu e nicio problemă. Ne întoarcem la întrebările pe care le-am pregătit pentru această ediție. Când este indicată această testare genetică? Pe lângă faptul că trebuie să respectăm acest traseu pe care ni l-ați punctat, cu ce ar trebui să completăm răspunsul? Sigur. În funcție de ce vedem noi când facem examenul clinic al pacientului, când vedem micuții, eu îi pun să spună o poezie, să-mi povestească despre grădiniță, despre școală, să văd cum relaționează cu alți copii, cum relaționează cu membrii din familie, cum sunt de dezvoltați neuropsihic, pentru că vă spuneam, un sindrom genetic nu este doar cu hipostatură, decât în foarte, foarte puține cazuri. Da? Deci să nu fie ceva integrat, da? Și să văd cum vorbește, cum se uită la mine în ochii mei, dacă se uită în ochii mei, că acum din ce în ce mai mult vorbim de tulburări din spectru autist, nu sunt atenți, deficit de atenție, da?
Deci ne interesează fiecare mic gest, că râd colegii mei din alte specialități, mă, da, tu vezi fiecare mic detaliu, fiecare, da. Pentru asta suntem și asta ne place să facem. Așa, deci testarea genetică se alege clinic, în funcție de suspiciunea ridicată în momentul în care vedem pacientul, îl dezbrăcăm, îl consultăm, vedem cum vorbește, vedem dacă aude, dacă e prezent, da? Și atunci, în funcție de ce suspicionăm, unde ne gândim că e defectul genetic, pentru că sunt mai multe tipuri de defecte genetice posibile, așa alegem testarea. Care este rolul acestei testări genetice? Rolul este de a pune un diagnostic țintit și clar și definitiv și odată în viață. Fiecare test genetic se face odată în viață. Nu există un test genetic universal valabil, ne-ar plăcea să existe așa ceva, dar nu există, din păcate, un test genetic, și asta le explic pacienților mei, un singur test care să diagnosticheze orice boală genetică ar putea să aibă pacientul. Nici măcar în cadrul hipostaturii, deci nici măcar când ne gândim la hipostatură, nu e un singur test, este vorba de experiență acumulată în mult timp, în zeci de ani, și de flair, dacă vreți, și de un ghid internațional, pași. Deci nu e un singur test, ci sunt niște pași. Dacă l-am făcut pe primul, după cum m-am orientat clinic și e negativ, mergem la următorul test de genetică. Deci oamenii trebuie să știe și să se pregătească cu răbdare. Diagnosticul genetic nu e un diagnostic blitzkrieg, de 5 secunde, gata, m-am uitat la el, sigur, dacă vorbim de sindromul Down, îl recunoaște multă lume, nu trebuie să fii medic, dar dacă vorbim de alte sindrome rare, sigur, trebuie să ne punem minte la contribuție și să fim înarmați cu răbdare și cu cunoașterea faptului că nu există un singur test genetic, ci mai multe prin care trebuie să trecem de obicei. Trecem de la teste genetice la hormon de creștere, pentru că avem următorul mesaj și mă bucur din suflet când vin mesajele către noi. Copilul meu a fost diagnosticat cu deficit de hormon de creștere și ni s-a recomandat tratament cu hormon sintetic. Ne este teamă de efectele secundare pe termen lung. Ce riscuri implică această terapie și cât este de eficientă? Mulțumesc, Maria din Galați, îți mulțumesc personal pentru acest mesaj. Mulțumim de mesaj. Este o întrebare foarte frecventă, din nou toate mămicile, și în mod justificat. Atunci când îi dai copilului ceva hormon sintetic, sună urât, nu? Sună desperiat, nenatural. Nu sună bio. Da? Și atunci e normală întrebarea, e normală grija, doar că din moment ce indicația a fost făcută de un medic endocrinolog, sper pediatru, eu aș avea toată încrederea. Din nou, apanajul de hormonal replacement therapy, da? Deci terapie de substituție hormonală, este strict apanajul medicului de endocrinologie pediatrică. El decide doza în funcție de cât de mult e mai mic copilul decât ar trebui să fie, apropo de deviația de la standard. El decide doza, el decide frecvența. Deci este de apanajul medicului de endocrinologie pediatrică. Nu m-aș speria decât dacă aș ști că nu s-a testat genetic copilul. În medicina modernă, dacă am un copil cu hipostatură, toate țările civilizate, și mă refer aici la Statele Unite ale Americii, de exemplu, testează toți copiii doar pentru hipostatură, punct, fără să aibă nimic altceva. Îi testează genetic, să se excludă posibilitatea unui diagnostic genetic, chiar dacă n-am nicio suspiciune. Ok, pot veni pacienți la mine, eu să fiu, 90% sigură că nu e nimic genetic, dar în țările civilizate se decontează de asiguratori sau de la stat un test genetic sau 2 teste genetice sau câte trebuie ca să se excludă un sindrom genetic care ar putea să aibă manifestări urâte la administrarea hormonului de creștere, că despre asta e vorba cu sperietura. Deci răspunsul este, asigurați-vă că micuțul nu are niciun sindrom genetic care ar putea să-i facă manifestări nefavorabile la administrarea hormonului de creștere, chiar dacă îi se recomandă. Da? Deci, ok, are lipsă de hormon de creștere, sigur că îi se recomandă și sigur că în 99% din cazuri e safe, că de-aia se recomandă și toată lumea din lume, toți medicii cei mai buni recomandă așa ceva în cazurile selecționate, doar că eu
cu apanajul geneticii, aș merge un pic mai departe și aș spune și lumea trebuie să știe. Sunt sindroame genetice oculte, dar deci care nu ne așteptăm neapărat la ele, nu ne așteptăm că nu se vede nimic, nu mai e nimic care ne atrage atenția, dar cu un simplu test genetic putem să salvăm viața micuților. Adică măcar să știți că se poate face chestia asta. Lângă mine astăzi se află dr. Delia Săbău, un medic specialist în genetică medicală și cu siguranță este la fel de încântată ca și mine să primească întrebările voastre și uite ce răspuns elocvent și detaliat am putut primi pentru că voi ne-ați scris această întrebare. Continuați să ne scrieți, timpul trece fabulos de repede și ne-ar părea rău să ajungă la noi întrebările voastre mult prea târziu, astfel încât să nu mai putem obține un răspuns în live. Continuăm lista cu întrebări. Ce afecțiuni genetice pot determina statura mică? Ne-a spus că sunt numeroase afecțiuni care pot apărea și că statura este cel mai mic inconvenient. Ele pot veni și cu multe alte bagaje urâte la pachet, cu alte simptome care chiar ar trebui să ne îngrijoreze. Absolut. Vorbim aici despre unde e mutația, unde e problema genetică. Problema poate să fie la nivel cromozomial și atunci putem vorbi despre sindrome precum Turner la fetițe. Deci avem fetițe frumoase, superbe, care doar sunt mai mici de statură și atât. Și nimeni nu bănuiește că ar fi ceva rău acolo. Și printr-o minune, că noi suntem foarte puțini medici geneticieni, și printr-o minune copilul ajunge la un medic de genetică medicală, se testează prin analiza cariotipului constituțional și se observă că are sindrom Turner sau sindrom Turner în mozaic, adică are două linii celulare, așa are din naștere, o linie normală, 46XX cum avem și noi, cum au toate femeile, și o linie cu 45X, adică sindrom Turner sau mozaic de sindrom Turner, care explică hipostatura. Și sunt femei și fetițe care toată viața nu o să aibă nimic altceva decât această hipostatură. Doar că e foarte important să avem un diagnostic, pentru că e foarte important să le urmărim pe parcursul vieții și să le spunem de ce să se ferească și ce să nu facă și faptul că ar putea la un moment dat, mult mai devreme decât altă femei, să intre la lipsă de ovocite, da? Deci să intre în premature ovarian failure, adică să aibă insuficiență ovariană. Mult mai devreme, da? Deci vorbim de 20-30 de ani foarte, foarte devreme și să aibă, practic, infertilitate. Da? Deci trebuie să le spunem că trebuie să le ghidăm pas cu pas. Sunt și alte riscuri de alte boli. Deci e foarte bine să știm dacă hipostatura, fie ea și singurul simptom, dacă este de cauză genetică sau nu. Și mă întrebați care e nivelul, da? Deci care poate să fie. Asta e o boală cromozomială, sindromul Turner. E la nivel cromozomial defectul. Următorul defect poate să fie la nivel microdeleție, microduplicație și atunci pe aceste boli le diagnostichez printr-o analiză care se cheamă array sau SNP array sau microarray sau cariotip molecular. Da? Fiecare clinică are... Asta zic. Deci de-aia e foarte important consultul genetic, ca să explicăm părinților ce testare facem acolo, eu le și desenez, ca să fie foarte clară situația. După microdeleții, microduplicații, altă mare cauză pot fi mutațiile în gene. Deci mutații în gene, într-o singură genă, în mai multe gene, care explică hipostatura. Și cum spuneați, hipostatura n-ar fi o problemă, dar dacă vorbim de sindroame precum acondroplazie, da? Acela este un nanism sau o statură joasă armonică, da? Deci ei sunt mici cu totul, ca să zic așa, da? Vorbim și de alte sindrome care asociază retard mental, asociază întârziere în dezvoltare globală, pot asocia crize de epilepsie, tot felul de alte componente rele, adică care trebuie monitorizate și cunoscute. Vorbim de sindromul Down, din nou, care e boală cromozomială, care au risc foarte mare de leucemii și de boli de sânge, au risc de anomalii cardiace, adică de-aia zic, medicul genetician integrează toate și trimite pacientul la diverse specialități pentru că știe că e risc de boală cardiovasculară, te duci imediat la medicul cardiolog, boală de sânge, te duci foarte repede la medicul hematolog, adică ca să le previi. Pentru că știi din literatură că această boală, de exemplu sindromul Down, are risc de. Și atunci îl faci monitorizarea și trimiți peste tot unde știi că e un risc de boală.
Dacă acum la masă ar fi un medic endocrinolog, cu siguranță ar putea să ne spună că această pubertate precoce este din ce în ce mai prezentă. Aș vrea să vă întreb care este vârsta optimă pentru a face această testare genetică, respectiv vizita la medicul specialist în genetică medicală, pentru a nu fi prea târziu. Dacă am deja prima menstruă la 9 ani, considerat normal astăzi, este prea târziu pentru o testare genetică și obținerea unor răspunsuri care să facă diferența în tratament? Nu e niciodată prea târziu. Am avut diagnostic genetic și la 30 de ani și avem, din păcate, adică nu e niciodată prea târziu, asta e clar. Vă spuneam, noi ne ocupăm și de cupluri infertile și atunci diagnosticul pe care îl punem poate să fie și la 35, 45. Atunci nu zic că e prea târziu, dar e un pic cam târziu. Să ne trezim că nu putem face copii de 3-4 ani și că avem o anumită vârstă și să ajungem de-abia atunci să facem analiza cromozomială, adică cariotipul, adică analiza care ne arată cromozomii noștri și de-abia atunci, la 35-45 de ani, să aflăm motivul pentru care nu putem să facem copii. E un pic cam târziu. Dar în niciun caz în pubertate, în niciun caz, adică când vedem că este o problemă, cum vă spuneam, și când părinții văd că e un mic delay, o mică întârziere, o mică problemă, imediat la medicul genetician. Și antrenați-vă și intuiția, pentru că părinții au această intuiție și simt imediat când se întâmplă ceva cu copilul lor. Nu vă considerați nebuni, mergeți la un medic pentru că este posibil să primiți răspunsuri importante. Mai primim un mesaj, mai avem doar 5 minute. Am un băiețel de 5 ani și are o greutate și o înălțime sub procentele normale, dar este activ și sănătos. Medicul spune că ar putea fi doar o variantă a normalului. Cum putem face diferența între o întârziere de creștere familială și o afecțiune medicală? Exact cum spuneam, într-adevăr, ce spune doamna, presupun că este, are dreptate și copilul poate să fie absolut normal. Contează cum sunt părinții lui, cât de înalți sunt părinții lui, care e media înălțimii parentale. Contează arborele genealogic, asta nu vă povesteam. Noi, în cadrul consultului genetic, facem și arborele genealogic familial, pe cel puțin 2-3 generații. Da? Ne interesează dacă părinții n-au avut întârziere în creștere și dezvoltare, poate a avut un unchi, o mătușă, un verișor. E foarte important și această informație e de un real ajutor. Da, ajutor. Deci dacă doamna ar putea să vorbească cu mine mai mult, nu e suficient ce mi-a spus ca să-i dau un răspuns adevărat. Okay. Da? Adică noi petrecem cel puțin jumătate de oră cu fiecare familie, cel puțin 40 de minute în care creăm arborele, vedem dacă nu cumva unchiul, adică fratele doamnei sau fratele soțului a avut și el o întârziere în dezvoltare și a avut un boom în pubertate și acum e ok, sau dacă nimeni din familie n-a avut nicio problemă cu înălțimea și toți sunt înalți, atunci mă face să mă gândesc la o problemă și aș vrea să testez și oricum n-aș putea să dau un răspuns dacă da, e ceva ok sau nu, decât după ce testez. Și nu neapărat genetic prima oară, cât multe alte teste până atunci. Și ce frumoasă invitație să începem să ne cunoaștem rudele, pentru că de asta este important să simțim că aparținem familiei noastre. Venim cu foarte multe răspunsuri de acolo. 3 minute, o puzderie de întrebări și o puzderie de mituri. Malnutriția, cea mai frecventă cauză de hipostaturalitate. Malnutriție înseamnă doar că al meu copil nu mănâncă sau faptul că el nu mănâncă ce ar trebui? Adică această malnutriție înseamnă că nu mănâncă suficient sau că nu mănâncă suficienți macro și micronutrienți care să-l ajute în creștere? Exact. Este top cauză de hipostatură global, da? Deci în întreaga lume malnutriția e problema majoră și vorbim de malnutriție protein-calorică. Okay. Deci e vorba că dacă el mănâncă chipsuri sau fast food, nu înseamnă că mănâncă. Exact. Și nu înseamnă că mănâncă bine, nu înseamnă că și are nutrienții. Și aud frecvent colegii mei endocrinologi, pediatri și dieteticieni care fac diete și fac regim pentru copii, cum ar trebui să arate o farfurie. Și avem acum, în ziua de azi, avem atâtea dispozitive la îndemână, și la îndemâna părinților care sunt gratuite și atâtea informări de unde putem să le luăm de pe internet, încât toată lumea are acces acum la cum ar trebui, de exemplu, să arate farfuria unui copil. Cât ar trebui să fie proteină, cât ar trebui să fie verdeață, cât ar trebui să fie salată, cât carbohidrați. Deci malnutriția nu înseamnă că acel copil nu mănâncă deloc. Exact. Malnutriția înseamnă că nu mănâncă ce trebuie și nu mănâncă după principiile care sunt corecte.
Și mă bucur foarte mult că sunt în piață clinici ca a voastră, care primesc pacienți copii și care conturează acest program alimentar al copilului, astfel încât să fim siguri că îi oferim ce are nevoie pentru a crește. Avem timp pentru un singur mit, pentru că vreau să discutăm puțin și despre finanțe. Ce înseamnă această cheltuială pe care ar trebui să o suporte părintele atunci când vorbim de testare genetică? Este o chestiune nouă și avansată? Ar trebui să ne așteptăm și la costuri exorbitante? Depinde ce înseamnă costuri exorbitante pentru toți dintre noi. Toți părinții vin și ne întreabă, da, cât costă o testare genetică? Și răspunsul este un interval, că vă spuneam, nu există o singură testare genetică care să ne răspundă la toate întrebările, dar pot să spun un interval că vorbim între 500 și 7.000 de lei, de exemplu, pentru o testare genetică. Atenție, se fac o dată în viață. Dacă ar fi să ne reîntoarcem la colegii noștri endocrinologi pediatri și să vedem de câte ori copiii fac hormonii, Trebuie să ieșim. Trecem de acest preț. Mulțumesc mult pentru prezență. Este semn că trebuie să ne reîntâlnim în platoul nostru, pentru că informațiile sunt multe valoroase și abia aștept să le obținem de la persoane avizate și pasionate de ceea ce fac. A fost cu noi astăzi dr. Delia Săbău, medic specialist în genetică medicală, și vă mulțumesc vouă pentru că ne-ați urmărit și ați interacționat cu noi. Ne vom întâlni și mâine la aceeași oră 4, pentru că este important să știm ce avem de făcut pentru a fi sănătoși, tineri și, bineînțeles, și frumoși. Nu plecați, urmează nelipsitul Fresh Acces. La revedere! Emisiune susținută de Juno Clinic. Pediatrie la nivel înalt.